Gândurile intruzive care vin, legate de obsesia ta, de frica ta, dau efectiv startul compulsiilor. Gândurile pe care le ai în prezent sunt aici cu tine pentru că anterior ai reacționat la ele. Ai dat semnal efectiv că aceste gânduri au relevanță. Nu spun asta ca să te condamn. E normal, fiindu-ți frică, e normal să reacționezi și să apelezi la modalități de a te calma. Dar asta spun, că faptul că în prezent te confrunți cu gânduri intruzive frecvente pe o anumită temă se datorează faptului că anterior ele au primit energia ta, reacția ta, răspunsul tău. Le-ai dat efectiv sustenanță și acum tu și subconștientul tău sunteți angrenați într-un meci de ping-pong metaforic. Subconștientul îți dă gândul intruziv, tu te sperii, apelezi la compulsii, subconștientul înțelege că ești speriat, că trebuie să te protejeze și deci o să-ți dea din nou un gând pe această temă, tocmai pentru că înțelege că e un pericol. Deci nu poți efectiv să controlezi ce gânduri vin. Vreau să lași ideea asta complet deoparte. Nu pe gânduri te focusezi, lasă-le. Tu efectiv ai control doar asupra modului în care reacționezi la ele. Cu cât vei sta mai mult să te cerți, să te frustrezi, că vin anumite gânduri, cu atât mai multă emoție, energie primesc ele. Și deci, ce crezi că se va întâmpla? Vin mai multe. Tulburarea obsesiv-compulsivă, odată înțeleasă și abordată corect, este complet vindecabilă. Dar de multe ori, lucrez cu persoane care au apelat anterior la tehnici de genul scrieți gândurile pe foaie. Hai să o luăm logic. De ce nu pot fi reale? Hai să înțelegem lucrurile rațional. Nu. Nu așa. Nu poți să rezolvi OCD. OCD nu se poate rezolva prin clasica metodă care utilizează rațiunea, fiind o tulburare strict emoțională, bazată în răspuns emoțional visceral, complet independent de rațiune, în momentul zero. Adică oricât ai stat tu rațional să înțelegi, momentul când vine gândul, nu îți dă ție acces la nimic rațional. Acela e momentul zero. Tu față în față cu gândul, cu triggerul. Deci degeaba scrii gândurile, degeaba vorbești despre ele sau le cauți o anumită sursă cognitivă, nu poți raționaliza OCD. Revenind la gânduri, știu că ele sunt extrem de traumatice prin natura lor, pentru că întotdeauna OCD folosește frica împotriva ta. Gânduri de genul, dar dacă puncte, vin non-stop. Și tu, dacă nu ești activ în terapie pentru vindecare TOC, tu stai și iei fiecare gând și încerci să previi să nu se întâmple ceva, faci compulsii. Este un ciclu infinit. Dar focusul tău nu vreau să mai fie pe gânduri și pe conținut. Asta discutăm în terapie și vei vedea că gândurile vor începe să dispară rapid de la sine, odată ce tu nu mai reacționezi compulsiv la ele. Aici e cheia. Reacția. Nu gândul. Gândurile sunt ca mașinile pe autostradă, iar tu le dai viață sau le înfometezi prin reacție, respectiv non-reacție. Deci faptul că ai gânduri intruzive e normal în OCD și se simt reale pentru toți. Da, asta face TOC, o condiție mentală extrem de greu de dus, dar nu vreau să te concentrezi pe ele, să le oprești, pentru că nu așa le oprești. Concentrându-te pe ele, le sporești, nu le oprești. Tema pe care o ai în prezent, o ai pentru că asta creează la tine frică. Iar OCD asta vrea. Așa se alimentează. Cu frică. De asta, uneori, când apare o temă mai gravă, cea anterioară e înlocuită. OCD este făcut astfel încât să-ți livreze gândurile care te sperie cel mai mult și implicit generează din partea ta cele mai multe compulsii. Vreau să știi că OCD se vindecă. Eu m-am vindecat, am scris despre povestea mea și experiența mea cu OCD. Ca să nu lungesc prea mult, a fost foarte sever în cazul meu și am scris asta și pe blog.